Medicul Dorin Nicolescu, șeful clinicii de urologie Târgu Mureș, s-a stins din viață la venerabila vârstă de 84 de ani. Un vizionar european înnăscut, întemeietorul endourologiei, a reușit în doar câțiva ani să placeze urologia Târgu Mureșeană pe harta urologiei românești. În 1979 a efectuat prima rezecție transuretrală din România. Cu siguranță, profesorul universitar Dorin Nicolescu va rămâne un pionier al urologiei românești, cu activitate științifică impresionantă. Universitatea de Medicină și Farmacie din Târgu Mureș își exprimă regretul față de cel care a fost mentorul multor generații de studenți și medici. Dorin Nicolescu s-a născut la Reghin, a absolvit gimnaziul german din oraș, a studiat la liceul de la Seminarul Pedagogic Universitar din Cluj, iar în perioada 1949-1955 a urmat Facultatea de Medicină din Târgu Mureș. Foștii colegi, prieteni și rude îl vor conduce pe ultimul drum în acest sfârșit de săptămână.